Acțiune de comemorare. Acțiunea de azi este organizată deja tradițional în stilul partidului nostru. Este un marș automobilistic. Este o dată importantă a istoriei noastre, deși contestată de unii, dar modul în care noi o marcăm o facem într-un stil reconciliant, așa cum insistă Renato Usatăi și vrea să o facă, pentru că istoria țării noastre nu trebuie să dezbine societatea, dimpotrivă, așa cum este ea, să încercăm să unim oamenii, istoria trebuie să ne unească și depinde foarte mult și modul în care o marchezi. Vedeți că nu este nimic ieșit din comun, este un mod civilizat și reconciliant, așa cum partidul nostru serbează și marchează aceste date. Dar ține de datoria noastră să ținem foarte mult la istoria noastră, iarăși, așa cum este ea. Și de aia și ne-am mobilizat, uitați-vă, este impresionant, ca de fiecare dată membrii și simpatizanții mergem la memorial să comemorăm această dată și să cinstim memoria celor care s-au jertfit pentru eliberarea Moldovei de